sunt Avery și bine v-am regăsit la un nou videoclip. În videoclipul de astăzi am să vă arăt cum am transferat banii din Honey Gain, ceva de genul, și cum i-am băgat în People și ce am cumpărat din eBay Roblox. O să vă spun totul în detaliat, o să aveți undeva prin partea asta imaginea, în timp ce vă spun ce se întâmplă în acea imagine, să spun așa. Deci haideți să începem și să vă și explic. Nu întrebați de ce filmez atât de apropiat teoretic, dar fie. Haideți să vă arăt cum am reușit și ce trebuie să faceți ca să reușiți să îi transferați. Oricum aveți linkul în descriere și de unde puteți să instalați Honey Gain și să aveți $5 gratis de la început, chiar dacă 20 puteți transfera. Acolo în e-mail arăta că am transferat 17 și ceva și am primit 14 și ceva euro. Nu știu $1 cât vine, dar fie. Deci prima dată, sau așa să vedeți și voi, intru pe Honey Gain și vă arăt pe acolo ce am făcut și cam cei $20 făcuți practic. Și apăs pe request pe ăla unde îmi cere e-mailul și parola de la contul de Honey Gain, o fi, nu știu. Aici, teoretic, m-a băgat pe varianta de desktop site sau ceva de genul. Nu știu de ce mi se blocaseră sau nu știu ce avea, dar într-un final a mers și a reușit să mă bage în sine pe chestia necesară, să spun așa. La chestia asta am avut de selectat dintre People și Bitcoin, am selectat People, am dat request și mi-a dat un cod pe e-mail care ar trebui să-l bag în acel spațiu. Am băgat acel cod și m-a băgat undeva unde zicea că maximum 48 de ore îmi transferă banii, gen. Și după am mai primit un e-mail în care m-a dus în altă parte și a zis să bag nu știu ce date. Aici vă arăt că pe Honey Gain acum mi-arată cam $0 și că la history acolo mi-arată $20 request sau ceva de genul, mi-arăta acolo, gen. Și arăta pe acolo să vedeți că practic mi-a luat din cont cei $20. Aici sunt tot acolo la history unde era cel cu request și am dat mai jos să vă arăt în mare pe fiecare zi cât am reușit pe acolo să mai fac, teoretic singură, pentru că persoanele care au primit cei $5 gratis de la aplicație n-am mai vrut să mai stea pe aplicație să mă ajute și pe mine și pe ei să scoată banii și asta e. Când omul nu vrea bani pe gratis, n-are cum să-i primească dacă nu face ceva. Teoretic mi-a luat vreo 6 luni. Da, mai mult cadourile date zilnic de la ei au făcut mai mulți dolari decât am reușit eu să fac în astea 6 luni. Aici chestia asta este un e-mail care l-am primit teoretic, filmez cu camera telefonului, aplicației telefonului și zicea acolo nu știu ce de triplate și să mă înregistrez în chestia aia. Am dat acolo frumos și a trebuit să completez cu niște date. Bine, vă dați seama că nu sunt datele mele reale care le-am pus acolo. Nu e nici pe alea false, nu vi le arăt, dar fie. Și vă dau un sfat. Transferați banii după People, transferați pe un cont care nu are regiunea România, că nu o să meargă, și care să aibă regiunea Polonia sau Germania, nu știu, să mai fac încă unul cu regiunea Polonia. Și în timp ce mi-am transferat acei bani, așa frumușel, am mai pierdut din valoarea lor și de aceea pe Roblox mi-am luat ceva de cam de vreo $8 în 14 câți euro aveam teoretic și da, am băgat pe acolo datele alea frumos, am dat continuare nu știu ce, iar da nu știu ce mesaj cu să modific datele dacă greșește sau nu știu ce chestie, mi-a băgat și numărul de telefon să pot primi codul ăla, că teoretic era un cod și trebuia să-l bag acolo la un moment dat și după chestia trebuia să aștept să știu dacă în următoarea zi dimineață, dacă nu mă înșel, să mai dea nu știu ce e-mail de confirmare sau ce-o fi fost ăla. Ceva pe acolo, nu mai știu sigur. Și următoarea zi dimineață am primit acest e-mail în care zicea că plata a fost confirmată sau ceva de genul și îmi dădea o chestie în care să fac un fel de sondaj ca să pot să mai câștig încă $10 în contul de Honey Gain. Și zicea că la sfârșitul lunii o să anunțe câștigătorii și o să aleagă 50 de persoane sau ceva de genul.
Și când am intrat pe Honeyguide, mi-a apărut acolo la aia $20 complet sau ceva de genul, nu mai știu cum era, confirmament acolo ceva. Pentru că gen a primit cererea și o să-mi transfere banii sau ceva de genul. Cam la asta se referea. Și teoretic cam așa și fost. După aceeași zi, nu știu chiar pe la ce oră, am primit acest e-mail, să spun așa, în care zicea că nu mai știu cum îl cheamă, mi-a trimis 17 și ceva dolari, parcă sau ceva de genul era și chestii de genul, că l-am primit pe e-mail și după am intrat pe People și pe People am văzut că mi-a arătat acolo 14 și ceva și am văzut că mi-a trimis teoretic și chiar mi-a trimis și nici nu i-a retras înapoi, deci au devenit teoretic ai mei și da, au devenit ai mei. Acum, partea asta aveți o poză pe ecran cu ăla de la People și ăla când am primit mesajul în sine că mi-a trimis banii, teoretic. Să vedeți acolo, să fie văzut acolo. Acum îmi transferaserăm €1 pe celălalt cont și încercaserăm să cumpăr pe Roblox, dar am văzut că mi-a dat mai puțin pulânând de la. Pentru că o chestie interesantă, când transferați bani la altul, transferați o sumă, vă voia mai mult din cont, dar ăla primește mai puțin decât ați listat acolo, pentru că așa e viața. Trebuie să mai transfer mai știu cât. Și după am luat prima ofertă de acolo de încercare, aia cu 5 pâlână sau cum mai era, vreo $1 cu 80 de Robux și de-aia, să văd dacă merge și de ați văzut cei 31 de Robux și s-au transformat în 111. Am 31 pentru că nu știu ce mi fac să mi opera la Roblox, să mai avea niște iteme expirate și nu mai putea să le folosești și da, nu știu, lasă că e bine și așa. Acum, practic, am mai băgat să mai am încă 80 și am luat primul item care l-am vrut, adică părul acela. În sfârșit mi-am luat și un alt păr. Bine, în sfârșit mi-am făcut caracterul, teoretic, acum. L-am luat părul acela cu codițe, teoretic, și șuvițe move. Are vreo 130 ceva, 160, nu mai știu sigur cât era. Pentru că, da, l-am vrut să fie primul item care să-l iau și eu cu acești bani în Honeyguide. Și măcar acum știu, data viitoare, o să pun direct contul cu care are regiunea Polonia, care din nefericire și limba în Polonia și e mai greu. Dar mai bine decât să mai pierd și alți bani pe drumul, lăsați că e perfect așa. În această porțiune de videoclip arată după contul celălalt că am vreo 21 și nu știu cât spălând de aia în așteptare. Pentru că ziceau ăia că dacă li se pare ceva suspect și o să țină contul sub supraveghere, că în caz că e cineva care e pe cont și transferă banii și vrea să cumpere chestii cu ei, să fie acolo sub supraveghere. Și a durat 24 de ore, adică ieri la 3 a fost ultima dată când mi-am transferat banii ăștia și azi la 3 am putut să continui filmarea și să-mi fac caracterul în continuare, pentru că da, asta. În partea aceasta îmi iau acea coroniță, o schimb pe acea alb cu negru cu alb și o cumpăr pe asta negru cu mov, pentru că, da, de ce nu? Să fie acolo. Că parcă mai rămăseseră bani de când am luat părul, mai sunt sigură. Dar eu făcuseră deja ideile cum să-mi fac caracterul, deși la haine am schimbat. Din cauza că se vedea ciudat cu părul ăla și cu o bluză așa stridentă și am căutat alte haine. Da. Aici am mai cumpărat încă o dată chestia cu 80 de Robux de ea. Pentru că după calculele mele mai rămânea vreo 5 care pot folosi și ăia vreo 21 și până ca să iau chestia cu 400 trebuia să am vreo 23 sau trebuia să mai am. Bine, acum am sub $1 teoretic, vreo 30 ceva până parcă vreo 5, 4-5 era $1, mai știu sigur. Și da, asta e. Acum aveți în partea asta o poză care practic am folosit un screenshot Google Translate, cea de la People
că pentru mine 24 de ore o să fie banii blocați sau nu știu ce chestii. Aveți poza aici, puteți să puneți pauză la videoclip, să citiți și da, dacă vă interesează, dacă nu. Acum aveți când luam celălalt animation set, ăla de old school, nu mai știu cum. Și știu că la animation am lăsat la anumite chestii ăla de old school și la altele ăsta vechiul și nu știu cum sau cum mai era, nu știu sigur cum mai era. Da, nu știu, să fie acolo, mai ales că băgaserăm pe ea 80, mi-am făcut calculele și cât îmi mai îmi rămânea și m-am gândit să iau de acum animation setul ăla și să fie așteptat în ziua următoare, adică azi, ca să pot să iau și hainele și restul, pentru că da, nu știu, nu să fie acolo. Aici videoclipul ăsta deja este a doua zi care practic e azi, teoretic. Pe la ora 3 și ceva, când din TVD și voi mi-a deblocat acei PLN în așteptare și aveam totalul de 20 nu știu cât, am intrat frumos pe Roblox și am cumpărat acea chestie de care era vreo 5 dolari, teoretic, și am dat acolo frumos, am dat la profilul meu, să spun așa, la favorite și am dat acolo, prima dată am luat urechile. Am dat vreo 250 Robux, mai micuțe, cu negru și cu mov. După am dat la haine, am luat pantalonii și bluza care îi puseserăm acolo să fie... Iar dacă cum ați vrea la început să iau altul, numai că bluza aia se vedea prea ciudat cu părul. Am preferat să le iau pe astea decât să le iau pe alea să nu se vadă prea bine. Deci pantalonii îmi plăceau, dar cu bluza din setă nu prea... mergea cu părul, vrea să-mi iau alt păr după. Și oricum parcă era prea strident, așa că am preferat să le iau pe astea. Chiar dacă nu erau prea multe chestii puse la favorite. Ce mai contează? De ce să port eu chestii care să le placă toată lumea, la toți? Dacă îmi place mie, de ce îmi pasă mie câte de la favorite are? Adică, da, nu știu. Aici, în partea asta, practic, intru pe contul meu și vă arăt la fiecare chestie ce am, deși la animation set, animation set, am mai făcut niște modificări pe care o să vi le arăt ce am mai făcut modificări și la fiecare chestie în parte ce am, adică aripile, steluțele alea, hainele, fața și chestiile astea. Să fie acolo, să le vedeți în parte pe cele selectate. Esențial aș vrea să lași fustița aceea, dar nu prea mergea în combinație, nu prea ieșea acolo ce era să fie și, da, dacă era să fi avut toți banii, mai îmi luam și o coadă, mai îmi schimbam și masca, îmi luam și altă față, dar acum am lăsat așa, îmi cumpăram și radio pe Murder Mystery 2. Mai aștept vreo încă 6 luni, cred. Mai vedem cât timp o să mai am de așteptat. Îmi găsesc încă o aplicație la care pot să fac rost de bani gratis și legit, teoretic, ca să pot să fac rost de astea mai rapid. Nu știu ce să zic. Acum am intrat prima dată pe Murder Mystery 2 ca să vă arăt cum arată avatarul meu, să spun așa. Chiar dacă v-am zis că am mai făcut niște mici modificări, care o să vi le arăt puțin mai încolo. Bine, se vede că am pistolul ăla și chestia aia în spate. Dar, oricum, după am intrat pe asta, Hotel 2, mai știu sigur, parcă. Deși nu știu ce motiv la parcururi sau la anumite de astea mi se părea că picioarele erau puțin băguite. Nu știu dacă pe filmare pare că erau puțin băguite. Și puțin prea subțiri. Nu știu ce să zic, dar nu contează, e frumos și așa. Poate a fost așa și la început, dar nu mi-am dat seama din cauza fustiței alea. Nu mi-am dat eu seama că e așa mai băguit uneori jocul sau nu știu ce să zic. Depinde. Se mai întâmplă. Aici vă arăt caracterul meu acum și ce îl și învârt. Și vi-l arăt și pe cel vechi care era înainte. Și îl învârt și pe acela ca să vedeți ce acolo să fie. Și mai pun și la asta nou, să vedeți cum arăta genul cu fustița aceea și să spuneți dacă voi l-ați fi lăsat cu fustiță sau dacă l-ați fi lăsat fără. Cred că îmi place mai mult așa, fără că
Nu știu, parcă nu se vedea prea bine totalitate dacă lăsam și acea fustiță. Nu știu, fiecare cu părerea lui, puteți să scrieți în comentarii. Pentru că da, de ce nu? Să vă aflu și eu ce părere aveți voi despre avatarul ăsta și despre chestiile astea. Aici, în partea asta, vă arăt că pe contul celălalt mai am vreo 3 pâlână și teoretic ăia în dolari, nici $1, în fine, din motive neștiute. Iar după ce v-am arătat că mai am 3 pâlână și așa, vă arăt în continuare cum se vede caracterul meu cu animația în setul acela și cum le-am lăsat până la urmă. Deci când stă l-am lăsat pe la vechiul, când merge, aleargă, sare, cade ăsta nou, când înoată și se urcă pe la vechiul. Nu știu de ce, parcă mi-a plăcut mai mult la vechiul la ăstea. Și la când stă pe loc eram așa între și între. Adică îmi place și ăla când stă, dar nu prea îmi place să stea așa drept. Că nu-i ca la armată să stea așa drept. Să fie așa mai interesant, să spun așa, știți? Și l-am lăsat pe la vechiul pentru că, da, nu toată lumea poate să vadă că am 2 animațiuni, seturi, teoretic animațiuni, că nu-i fucking. Că gen mă urc altfel decât e animaționul ăla în sine sau că not altfel, așa măcar își dă lumea seama că e mai diferit pe aici, dar nu știu, să fie acolo. A fost și cu Honegaitu, aveți aici vechiul caracter, vechiul avatar, să spun așa, și aici pe cel nou, fără fustiță, pentru că da. Să spuneți vouă care vă plăcea mai mult din cele două. Eu o să-l las deocamdată pe acesta, pentru că da, de-abia l-am făcut. Și da, sper că v-am ajutat, că am explicat destul de bine cum stă treaba cu Honegaitu și cu chestiile astea. Dacă aveți link pentru $5 gratis în descriere și link de unde să instalați Honegaitu ăsta. Dacă aveți vreo problemă și nu reușiți să îi transferați sau ceva, mă puteți contacta în comentarii, răspund la fiecare comentariu. Mai ales că contul ăsta este nou. Am explicat în videoclipul care a fost primul și motivul de ce mi-am făcut un alt canal. Și da, sper că v-am ajutat, eu am fost Ever, iar noi ne revedem data viitoare. Nu știu când, nu vă pot spune, dar na, pa, pa!